Dragi service makeri, avem pentru voi un moment deosebit. Sper că o să vă placă. E un moment făcut de noi. Deci aplauze pentru trupa Los Injectores! Aho, aho, copii și frați! Voi cei care circulați, voi care ați oprit la roșu, stați să vă ureze moșul. Nu cuplu cu 4 boi, cum era odată la noi. Cabrio, cum se cere, măsurat în cai putere. Ia stați așa! Laurențiu, ce asta, mă, cu hei, ho? Așa e șeful la modă. Hei, ho? Aho, băi, Laurențiu. Nu ți-e rușine, mă? Ia gata! Partea stângă spune A, partea dreaptă spune ho! A! Ho! A! Ho! Partea stângă spune A, partea dreaptă spune ho! A! Ho! A! Ho! Mâine anul nou sosește, ITP-ul se înnoiește, tot românul se grăbește, planetara șobușește. Iar n-ai grea? Groapa este mare, semne bune anul are, că schimbăm amortizoare. Frățioare. Să băgați benzină bună, să meargă mașina strună, să ne vedem peste ani, la